Salutare și bine v-am găsit la World of Tanks. Eu nu joc cu un tank, joc cu un distrugător de tankuri care pare să fie destul de ok, adică nu e chiar cel mai bun, ținând cont că are decât 30 de mm de armură pe față, care e cam inutilă, adică nu ajută la nimic. Trece, cred că aproape orice lovitură până armura asta. Să vedem ce putem face. Trebuie să ne strecurăm pe aici puțin. Chiar trebuie. Nu știu dacă auziți muzica, dar sună a marșul sovietic. E cred că singura muzică din jocul ăsta care chiar îmi place și am observat-o. Pentru că o aud la fiecare luptă. Trecem pe aici pântufe. Nu cred că stau tocmai bine, dar ne uităm, putem vedea până acolo. Nu, nu putem vedea până acolo. Asta înseamnă că ne vom muta și ne vom muta pe undeva pe aici, cred. Adică nu e o poziție tocmai grozavă. Nu. Cred că o să ne ducem ușor către luptă. Sau poate nu tocmai ea. Ah, perfect, putem vedea. Asta e un M3 Li, nu M2 mediu. Dacă era un M3 Li chiar, mamă, că m-ar putea vedea de acolo. Nu știu, hai că mă duc totuși. Să vedem. Sper să nu se ia paridicol de adâncă. Ah, n-a fost, dar cred că am rămas aici. Ok, hai să-l scoatem. Mergem așa, uite. Pare să fie malul puțin mai ușor de urcat pe aici. Încolo, cred că trebuie să mergem. Să vedem. Totuși nu văd niciun inamic. Chestie care de obicei nu e un lucru bun, e un SU. Ok, să vedem, să vedem, să vedem. Cred că mai urcăm puțin dealul și o să-l vedem. Cred că în momentul ăsta-l vedem. Da, și aș putea să jur că e încă acolo. Cu lovitura. Ah, păcat. Nu ce este ce inclinație la armură. Au. Ok. Am reușit să-i trag două lovituri destul de bune, dar mi risc vehiculul. Cred că tipul ăla a tras de acolo, să vedem dacă putem să-l vedem noi. Dacă ar trebui să ghicesc unde e, cred că aș ghice aici. Pe undeva. Nu, se pare că ne retragem puțin. Și îl așteptăm. Trebuie totuși să fie pe acolo. Exact. Perfect. Asta pentru că ne-a dat două sau trei lovituri, n-a fost teribil atent. Și aproape ne-a distrus tankul nostru. I l-am distrus și noi pe lui. Ok, ok. Ah. Se pare că s-a ocupat colegul de el. Și cred că cam atât a fost meciul ăsta, adică mai sunt decât doi inamici. Care sunt șansele să dau de ei? O, sunt șansele mari pentru că unul este SPG artilerie. Deci probabil e pe în zonă, nu cred că s-a dus teribil de departe, dar artileria un bizon. Ah, un bizon s-a dus. S-a dus. Și cred că cam atât a fost lupta, adică nu văd un alt sfârșit. Da, asta a fost lupta, mai un Covenanter, mă rog, aproape.
Și gata s-a dus. Cred că asta a fost meciul.